și la un nou vlog. Astăzi o să ne jucăm Roblox. Și vreau să ne jucăm mamaie. Așa îl numesc eu, mamaie. Cu gemucii. Ia să vedem. Bun. Trebuie să ieșim. Mamaie, nu te super dacă ies un pic. Mamaie, de ce ți-ai pus asta, mamaie? Mamaie, te rog să nu mă sperii, da? Mamaie! Give me the cookies back! Cookies bag! Mamaie, lasă-mă cookies bag! Cookies! Granny's coming to get you! Granny's coming to get you! Nu, mamaie! Așa. Granny's coming to get you! Mamaie! Tată, cobor mai repede. Mamaie! Here's Granny! Îți Granny, mamaie, lasă-mă cu Granny, că mă sperii. Here's Granny! Mi-e frică, pe bune prieteni. Mi-e frică. Here's Granny! Nu mai am vrut să fiu de rău. Come here, you! Granny's coming to get you! Here's Granny! I lost my glasses! Where are my glasses? Ea nu poate. Mamaie! Păi stai... Mamaie! M-a prins mamaia! Mamaia cu mustața cu muci la nas a plecat. Mamaie, numai din cauza ta, că mamaie, că țină minte cum ai speriat. Mamaie, sper că nu mai ți-ai pus o capcană. Of, mamaie, cu muși la nas. Mamă, m-am speriat. Nimic! M-am speriat tare rău că s-a stins și lumina. Aprinde și mie eco, te rog. Ok. Stați un pic. Te place voi? Gata. Am aprins și o lumina. Că mi-e frică. Mamaie, dar ce ți-ai cumpărat aici? Ți-ai luat bomboane pentru iubitul tău? Of, mamaie. Give me the cookies back! De unde vine, mă? Vă, da, Come here, you! Mamaie, dar ți-ai șters nasul? Păi și eu, mamaie. Păi și eu.
Give me them cookies back. Here's Granny. Știu că ești babai. Mamaie, doar... Mamaie, mă sperii, nu mai sfărăi. Mamaie, m-a ascultat. Nu a sfărăit. Mamaie, unde mă duce? Nu vrei să mă salvezi. Dacă nu vrei să mă salvezi, este babătul. Mamaie, câte scările ai pus? Mă doare picioarele, tu bune. Mamaie, chiar așa? Mamaie, chiar așa nu mă iubești. Mamaie, cum ești la nas? Mai scurge nasul? Am și o întrebare. Am niște hârtie, vrei să stau? Sper că v-a plăcut acest vlog, dar mi-e frică de jocuri creepy. Un pic așa și sper că v-a plăcut acest vlog. Pa, pa!